de 2 caserole, de un lansator, de o pistă, de un rotitor, să fie ăsta, buclă și de o rampă. Deci, și o piesă de Lego dublă. Pentru că de pe rampă o să sară în piscină. Bine, o să fie un desen foarte funny. Luăm prima mașinuță. Mașinuța galbenă e foarte tare. Deci, să vedem cum merge asta la lansator. O intrat din prima! Deci n-am văzut-o și o și picat drept. Nu picat așa. Și acum vine cea de-a doua mașină. Asta îmi place foarte mult, dar doar e Formula 1 pentru mine. Dar doar un pic la rotița e stricată. Dar sigur o să mergă. Și ea. Să vedem. Bun. Asta e propusă sau nu? Aoleu, am dat prea încet eu de aia. Nu mai face figuri. Figuri. Haide. Asta acum nu mers. Dar și eu într-un mod în care poate să meargă. Cu mâna, dar cu mâna. Aici aproape. Hai să vedem dacă reușește mașina. La cele bleguțe. Mai bleguțe așa. Următoarea mașină eu nu le iau chiar pe gândit. Uite pe aici, pe aici. Pun aici. Eu pun aici. O ia pe asta. A mers pe lângă. Deci, mai aici e a ei. Bun, stai să. Yeah! Au intrat! Au intrat până acum doar 2 mașini. Deci mai trebuie să o luăm pe cealaltă. Și a dinozaur, eu dau aici un pic să o vedeți. E foarte fain, are ca de dinozaur, are roți. Aici are și guriță. Na, are coadă. Hai să o lansăm. Merge? Oare merge? O, merge prima! Yay! Stai să mă ridic. Nu-ți la circ aici. Cum mergi din prima? Nu cred. Și asta o mers. Mă surprind asta, de ce nu merge, că celălalt ne vârtești. Să vedem, dar nu cred, nu știu ce fază are asta. Asta nu merge. Dacă v-a plăcut episodul de azi, dați un like și vreau să aud în comentarii, doar dacă vreți voi, să văd